Salutare toată lumea, sunt GameStar TV și astăzi am pregătit un joc cu bani. Ia să văd cât de șmecher e. Aruncă banii, aruncă banii, aruncă banii. Da, bine. Aruncă banii, aruncă banii. Wow, am câștigat un premiu. Bla bla bla. Din nou. Și l-am completat. Gata. Aruncă banii, aruncă banii, uite câți bani, uite câți bani. Aruncă banii, aruncă banii, aruncă bani. Aruncă banii, aruncă banii, aruncă banii. Aruncă banii, aruncă banii, uite cum arunc. Plouă cu bani, bani, plouă cu bani, bani, uite cât plouă, uite cât plouă, uite că plouă, uite că plouă, uite cât plouă, plouă, plouă cu bani, plouă cu bani, plouă, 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 plouă cu bani, plouă cu bani, plouă, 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 plouă. V-am întors cu acest episod.